Sau ce nu e mai mult? Filmări mai lungi. Ha? Sunt plictisitoare? Ha? Altele mai scurte. Dar ai găsit modalitatea de a înădi cadrele pe DVD-ul? Asta e păcat să le faci DVD. Bă, da. Mi-am dat seama după lăzi. Da. Așa și pâine să cumpărăm, să nu uităm de pâine. 2 pâine, da. Ne ajung 2 pâini? Da, acolo e cu 1 leu acolo la... Aici o ne știm văd asta. Cât de mică e sau e mare încolo văd acolo? Puțin mai mergem. Asta e vicina nouă? Da, de la cimitir acolo. Asta arătă de asta baba. Asta... Da, aia la vende la mă. Acolo? Aici, pe undeva, e o casă verde. Uite aia, că se vede, uite. Da, pe verde. Uite, vezi? Da, merge ceva baba până E la cu etaj, da? Vezi? Aia pot să aia de acolo, are etaj, că încet în Spania tot. E vopsită cu verde. Mi-a fost strada asta, cred că e asta. Vișna. Da. Dar unde e în ceam? Da. Și să vă arăt și strada unde, pe care stă el, că cântă muzică populară. Mâine te duci și pe Muna la Cococi. Viorele. Da. De ce? Să ia interviu, nu? Ei, vreau să vadă unde are atelier. E chestia cu ceramica, da. Da, mă. Păi nu știam, mă. Vreau să vadă și ea cum lucrează. Da, și... Am mai dus-o pe Mona la Cococi. Probabil ți-ai și îți pregătim și speakerul. Îți pregătim și speakerul de la al meu. Ca să și îl ții undeva la tine. Nu trebuie să-l scoți afară. Ca să și se audă ce vorbiți. Da, mai să descărcăm. La Cristina sau primăria? Aoleu, Dorule, să-mi faci și programul ăla, să nu uit, pentru transformare din astea în MP3. Am avut. Care e ăla? Păi, auzi? Cere asta. Să transforme audio de la ăsta, de la speaker, MP3, să-l fac MP3. Cred că i-am văzut. Sau o filmare video, să o transform în audio MP3. Deci e un program care mi l-ai dat tu la București. Îl cauți, dacă ai avea timp. Ha? Păi l-am avut, dar nu știu cum se chema. Și nu numai în MP3, dar și în MP3. Știi? Nu cum dracu-i ziceam, mă. Dacă nu ai timp și nu te ține bateria, la stânga, ușor, ușor, la stânga. Păi dacă ne mergem în piață.
Și la Neață merge? Și la Penny. Ce face la Și la Penny. Aici, aici. Da. Păi dacă ajungem în piață, după aia facem pe acolo și mergem la Penny. Băi, e un cauciu de bicicletă, că mi s-a înțăpat și am vreo 4 peti sau 5 dracu pe aia. Ai de mămică și tu pulul. Cum ți se pare? Uite, noi acolo am fost, nu ții? Uite-te, acolo în prundul ăla. Dar trebuie să trecem puțin de chestia aia până ajungem acolo. Dacă nu... Acolo? Da, acolo am fost, acolo. Aici, în pădurea asta. Păi acolo am fost, n-auzi? Trebuie să mai... Uite ce mișto, foișoare, face foișoare pe acolo, cu nisip. Coborât pe scări, acolo este un canal, nu știu cât o fi apa de mare. Eu venit să te chiar aici în capăt, în pădurea asta. Hai să-ți arăt dorul. Dar e un alt. Ia mergeți de aici. Ba, dar acolo nu merge, mă? La umbră acolo. O să facă niște foișoare acolo, te vezi? Ba, acolo nu merge. Ba da, că noi n-avem treabă. Ba da, cred că merge. Cum vreți voi? Nu să merge. Ba da. Păi nu, hai să ne uităm. Bă, da, mă, dar nu vezi Dunărea, noi în picioare, dar acolo, dacă ne ducem acolo, pe fruntul ăla, trecem puțin. Trecem puțin în partea aia. Nu e mai mare, nu vezi că e mintă. Uite, acolo e bine. Acolo am fost noi, e frumos. Nu decărat. Ce vrei acum? Stai aici, dar nu te simți bine. Care e situația, că dacă e, mă schimb aici de pantaloni, imagine, mă schimb. Păi normal. Hai până acolo să vedem care-i treaba. Și se bagă, Iorel să vadă să fie academic, nu? Ăla e o Vezi că a făcut mișto? Au amenajat frumos și va fi și mai frumos. Dar n-au terminat. Ce zici, Monica? Îți place? E ca la Eforie. Face cover, era bine. E un privatizat care face treaba asta aici. Și va face frumos. Dar câteodată vine apa până aici, spune Dorule, până unde era Dunărea. Până aici. Și când ai călcat în ea, n-am putut să coborâm. Nu, mă, că am venit pe plajă, nu știu că erau caie. Nu, mă, când am fost noi odată, nu știi că era până aici anul ăsta sau nu am fost cu tine? N-am fost cu tine. Când ai venit să ia Dunărea odată mare. Rândul trecut. M-am lucrat în pădure. Gata? Ia uite. O să ne filmeze aici, să face ceva. Ai noroc! Da, da. Ai noroc! Stai, mă, nu așa. Și le dai pe jos, gata. Așa. Hei, Pețuvane! Dorule, te rog, să Monica. Filmează, cum vrei tu. E Monica, e Monica.
să-ți mâncați. Merge, bă! Ce-am făcut? Ți-ai făcut o poză? Fără să vreau. N-ai. Aici nu deranjăm pe nimeni, n-ai nimeni treabă cu noi. Iar e bine. Să mai trăiți și noi! Împărătește! Gata, acum e apa. Acolo e caldă. Aici e rece, nu? Ai obosit? Nu, doar. De ce n-ai trecut puțin până apă? Am trecut și e memol și se lipește. Uite acolo, mă. E memol și se lipește. N-are nimic. Hai să mergem. Te ștergi prin iarbă. Bag acolo. Asta. Sorul de acolo. Ia-ți vezi tu să nu intri acolo Nu. la Păi nu sunt desfăcute. carnele. Ce ai făcut de multe sunt. E caldă apa? Ia uite ce mișto e. Ierticile, vezi, grăcești, nu orice. Hei, ce faci? Bine, mă întâlnitem. Repene din Grecia, uite, cu 9.000 și țietul de ăla cu 10. Aha, care ăla? Țiganii, da. Cum mă, băiatule, mă? E petit, are putit. Are să fie. Ia vezi, uite-le care sunt. Nu? Dacă le-ai mulțumit așa. Da, e. Mi-am dat pe la Carrefour 128. Așa. Așa, ca să nu. 149, 150. Dacă ai lăbuțe murdare, faci la mine. Cereale, lapte, Stai! Este pahar? Uite și acolo, uite acolo e mai moale. În partea aia. Poți să stai. Moale, da. Moale. Bună! Am de am Gabi. Și Gabi nu mai gătesc, care stă la mine și va să
Apropiere pentru 4 persoane. Uite aici. Erau niște ce? Nu am văzut cine e. Ah, buba de la bicicleta. A, ia uite cum trec, uite altul. Uite-i Monica, uite.